Te bucur cum ați intrat cu postul Paștelui. Vă salut. Hristos a venit. Câțiva au tăcut și în momentul în care spun Hristos a înviat, chiar dacă e de nașterea Domnului trebuie să răspundă. Așa că Hristos a înviat. Așa. Bine ați răspuns. Semn că sunteți treji cu toții și atenți. Vă invit să deschideți Biblie la cartea 1 Samuel, capitolul 7. De la versetul 1 la 2 pentru această zi. 1 Samuel, capitolul 7, versetul 1. Locuitorii din Chiriat Iarim au venit și au suit chivotul Domnului. L-au dus în casa lui Abinadab pe deal și au sfințit pe fiul său Eleazar ca să păzească chivotul Domnului. Trecuse destulă vreme din ziua când fusese pus chivotul în Chiriat Iarim. Trecuseră 20 de ani. Atunci, toată casa lui Israel a plâns după Domnul. Și ca să fim siguri că rostim fiecare dintre noi azi măcar un cuvânt din Biblie, aș vrea să actualizăm ultima propoziție citită și să zicem: atunci toți tinerii adunați la întâlnire au plâns după Domnul. 3, 2 și... Atunci toți tinerii adunați la întâlnire au plâns după Domnul. Amin. Veniți să vă facem. Să atenți că în casa Domnului nu se spun minciună. Așa că astăzi trebuie să credeți ce a spus și Domnul să ne ajute să împlinim. Amin. Amin. Sunt și eu bucuros să fiu împreună cu voi, fiu împreună cu Alexandra, iubita mea soție, cu Ruben, fratele meu, cu soția lui Ruben, cu Iulia, venind din Cluj, frații păstori de la Biserica Pentecostală Betania din Cluj-Napoca, vă transmit salutări. În mod special, fratele păstor Vasile Bojor, vă salută, vă binecuvintează și repet că nu-i păcat să repeți în biserică și nici din Biblie. Salutul bisericii noastre este Maranata. Domnul? Care Domnul? Domnul nostru. Amin. Pentru că Domnul nu este doar Domnul unui județ, Domnul nu este doar Domnul unei țări, ci Domnul este al cui? Al nostru. Amin. Să ne ajute Domnul. Și mă rog special pentru sufletele acelea despre care Duhul Sfânt a zis în această seară că încă nu se pot încadra în acest cuvânt nostru să fie atinse. Amin. Pentru că sunt absolut sigur că aici este prezent Domnul Iisus Hristos. Sunt convins că locul acesta este prezent Dumnezeu Tatăl. Sunt convins că aici Duhul Sfânt vrea să opereze în multe inimi. Și puterea lui Dumnezeu este prezentă aici pentru noi. Ce trist ar fi să plecăm de aici și să plecăm fără să simțim operația, intervenția chirurgicală din punct de vedere spiritual a Duhului Sfânt. Întotdeauna unde sunt suflete pe care le convinge Duhul Sfânt, există o operație divină pe care o face Duhul Sfânt la nivel de inimă. Și inima aceea este transformată prin puterea Evangheliei. Vreți asta? Lăudați să fie Domnul. Vorbim despre un pasaj care zice nu compatibil cu cei din contemporaneitate. Adică nu prea se predică din Vechiul Testament ce avem noi cu Eleazar, cine este. Nu vă pun să ridicați mâna dacă ați auzit doar o predică despre Eleazar, că nu asta e important. Și vorbim despre un spațiu istoric, despre o perioadă de timp în care între evrei lipsea chivotul. Îi spune Biblia în capitolul 6, chivotul Domnului a fost 7 luni în țara filistenilor. Oamenii ăștia predicau fără chivot. Oamenii ăștia mergeau la biserică fără chivot. Oamenii ăștia mergeau la sabat, la templu, la cort. Unde vreți dumneavoastră? Unde vreți voi? Mergeau și deși mergeau acolo, Dumnezeu nu mai era prezent. Mă întreb cum de când nu înghețat preoția în ce jertfeau. Mă tem și mă gândesc cum de au putut să mai meargă la templu.
Cum de mai putut să meargă acolo la Silo, la templul Domnului? Cum de? Însă, realitatea aceasta e repetabilă. Atunci când nu mai e prezent Dumnezeu în închinarea ta. Îi spune Biblia, au avut senzația că Dumnezeu e un fel de teleghidat, posibil să fie dus la joystick-ul lor. Și au zis ei, da, e adevărat că filistenii au apărut la orizont și sunt înarmați până în dinți. Au un singur scop, să ne nimicească pe noi evrei. Spune capitolul 4 din versetul 1 Samuel, capitolul 4. Au tăbărât la Ebenezer evrei și filistenii tăbărâseră la Afec. Au zis, dacă sunt înșirați în linie de bătaie, noi n-avem ce să facem, n-avem timp de negociere, n-avem timp să-L întrebăm pe Dumnezeu, gata, ce Dumnezeu să fie întrebat? N-avem timp de asta. Ne mănâncă de vii filistenii dacă nu acționăm instant. Și au acționat într-un mod privit. Și Biblia spune, în timp ce au început să acționeze, și-au dat seama că încep să fie învinși. Când au început să se vadă învinși, pe câmpul de bătaie au fost omorâți aproape 4.000 de evrei. Pur sânge. 4.000 de evrei. Uciși din cauza unei decizii greșite. Luate în grabă. 4.000 de evrei. Și au zis ei, ce să facem? 112. Sunați la Dumnezeu. Obligatoriu, căutați-L pe Dumnezeu. Și n-ar fi fost rău asta. N-ar fi fost rău asta. Ne spune Biblia, i-a pregătit și i-a consultat pe bătrânii cetății, liderii cei mai proeminenți din vremea aceea, care trebuiau să fie coordonatori în luări de decizii. Și cu toții au votat și au zis, dacă vreți să fiți biruitori, duceți-vă și luați chivotul Domnului. Și ca să fie mai frumos în poze și în filmări, duceți-l exact pe terenul de luptă. Vă întreb, avea putere Dumnezeu să-i libereze? Avea. A fost vreun moment în istoria ebraică în care chivotul lui Dumnezeu să facă minuni? Nu el, nu lemnul, da? Ci Dumnezeu prin prezența sa prin chivot? Da. Vă amintesc de un singur moment. Ne spune Biblia, Iosua cu armatele lui erau pregătiți cu toții să treacă Iordanul. Și Dumnezeu a zis, nu vreau să treacă cei mai proeminenți lideri militari primii. Chiar dacă dincolo de Iordan vă așteaptă dușmani, locuitorii cananiți din spațiul Ierihonului. Directiva mea, zice Dumnezeu, în primul rând să intre chivotul. Dar să intre după Biblie, după cum scrie în carte. Adică doar 2 categorii dintre leviți aveau voie să ducă chivotul. Mai bine zis, 2 subcategorii dintre leviți. Chehatiții și cei din seminția lui Merari să ia chivotul. Și 2 preoți în față țin drungii chivotului pe umăr și 2 în spate. Când calcă primii 2 preoți în râul Iordan, despre care spune Biblia acolo, care își avea cursul normal, nu era secat, stați liniștiți. Era în vremea seceratului, când era cel mai învolburat, când calcă primii 2 preoți. Și când călcâiele lor sunt înmuiați sau înmuiate călcâiele în apă, ne spune Biblia, instant, într-un mod supranatural, la depărtare de ei se creează un zid în dreapta, un zid înalt, zid din apă, din râu. Și cealaltă parte a Iordanului se scurge total, până când ajunge să fie pământul uscat. Și așa de uscat încât poți să iei acolo pietre. Nu-i moceră. Stați liniștiți. Știți de ce? E chivotul lui Dumnezeu. Amin. E prezența lui Dumnezeu. E puterea lui Dumnezeu. Un chivot, un cub, așa, un material sub formă de cub din lemn de salcâm, polit mai întâi pe interior și apoi pe exterior, pentru că întotdeauna Dumnezeu lucrează mai întâi în interior și apoi în exterior, polit cu aur. Ne spune Biblia, acolo era vasul cu mana. Toiagul lui Aron și tablele legii. Prin vasul cu mană le spunea Dumnezeu tuturor oamenilor, nu uitați, sunt competenți și capabili să hrănesc
peste 600.000 de bărbați evrei. Dacă numărăm și soțiile lor și copiilor, nu știu, peste 1,5 milion de evrei sunt capabili să rănesc timp de 40 de ani, fără niciun magazin, fără nicio plutărie, fără nici o strădanie umană. Pentru că în fiecare dimineață, cu excepția zilei de sabat, Dumnezeu trimitea din cer mana. Nu uita ce-ți spun în această zi. Dumnezeu este același. Dumnezeul pe care îl predicăm noi și pe care ne prezintă această carte numită Biblia e capabil să te hrănească și atunci când nu mai ai nimic. Și atunci când nu mai poți. Și atunci când zici tu, nu mai ajunge. Ne spune Biblia că încălțămintea, nu știu cum de le-a fost compatibil, da? Imaginați-vă că a ajuns un băiat de 15 ani să iasă din spațiul ăla egiptean, să iasă din Egipt. Și a pornit cu aceeași încălțăminte. Dar imaginați-vă că peste un an avea 16 ani. Și de obicei, încălțămintea crește. Nu mai vorbim că se erodează în timp. Nu mai vorbim că nu e mai la modă, etc. și multe alte supoziții. Ci vorbim doar de timp. În 2-3 ani trebuia să-i crească încălțămintea. Știți ce cred? Dumnezeu era capabil să-i facă să crească încălțămintea. Amin? Lăudați să fie Domnul. Avem un Dumnezeu care ne poartă de grijă. Avem un Dumnezeu suveran. Avem un Dumnezeu care îți vorbește în această zi. Tu care ai frică de viitor, de supoziții, de faptul că nu poți să te căsătorești pentru că nu ai. Ascultă-mă! Dacă decizia aceasta o iei călăuzit de Duhul lui Dumnezeu, mergi înainte prin credință, pentru că Dumnezeul în care te încrezi e puternic să-ți dea mâncare. E puternic să-ți dea viitor. E puternic să-ți dea tot ce ai nevoie. Amin? Lăudați să fie Domnul. Vasul cu mană. Toiagul lui Aron. Asta vorbește despre autoritatea lui Dumnezeu. Într-o vreme în care toate toiegele vrăjitorilor, aghicitorilor s-au transformat și ele în șerpi. Dar ne spune Biblia, deși toiagul rezultat, sau șarpele rezultat din toiagul lui Aron nu era mai mare, nu avem dovadă că era mai mare. Ne spune Biblia, instant și-a deschis gura și a înghițit toți ceilalți șerpi. Știți de ce? Întotdeauna autoritatea lui Dumnezeu este deasupra oricărei autorități. Întotdeauna Dumnezeu e cel mai puternic. Întotdeauna Dumnezeu e cel mai mare. Întotdeauna Dumnezeu e deasupra oricărei puteri. Și dacă Satana se luptă cu tine, dacă duhurile necurate îți dau târcoale din când în când, ține minte un lucru. Există o putere supranaturală. Ea curge din sângele lui Iisus Hristos. Și puterea Lui este mai presus decât orice putere. Și strig în această zi, lăudați-i prin numele Lui. El ia tot puterea. Autoritatea Lui trebuie respectată, trebuie aplicată și trebuie înțeleasă întotdeauna. El e deasupra. În vasul, apoi după vasul cu mană și dragul de Aron erau tablele de lege. Și să nu cumva să aveți senzația că în această zi îndemnurile au fost întâmplătoare. Dumnezeu ne-a vorbit și ne-a spus, tablele legii trebuie să fie cu tine fiecare zi. Tablele legii nu trebuie să rămână doar niște table istorice, dar de piatră, ci ele trebuie să fie niște table personale. Nu într-o inimă de piatră, ci într-o inimă de carne, într-o minte de tânăr și adolescent, tânără și adolescentă, în care Duhul lui Dumnezeu să-ți opereze, să-ți vorbească. Nici un cuvânt din cartea aceasta nu este lipsit de putere. Nici o virgulă de întâmplare. Dumnezeu îți vorbește când într-un fel, când într-altul. Dar întotdeauna Dumnezeu îți vorbește prin cuvântul Său. Amin? Lăudați să fie Domnul. Și chivotul e luat și e dus. Și zic ei, dacă acolo e vasul cu mană, dacă acolo e toiagul lui Aron, dacă acolo sunt tablele legii, n-are cum Dumnezeu să nu dea izbăvire. N-are cum. Nu se poate. Au luat evrei chivotul și l-au dus pe teren de luptă. Și șocant, ne spune Biblia, Dumnezeu a îngăduit ca acest chivot să fie luat de către filisteni și capturat în poporul ăsta păcătos. Între ei. De ce? Întreb eu în această zi. Știți de ce? Pentru că evreii au avut senzația că pot să intre printre jaloane spirituale. Duminică dimineața cântă. Nu neapărat că cântă la un instrument, dar cântă. Dar sâmbătă seara a privit la un film modar ca să ne spun numele contemporan. E inadmisibil. Nu se poate asta. Ne spune Biblia, fiii ăștia, fiii lui Eli.
Mergeau la slujbă și aveau o slujbă proeminentă. Nu o slujbă din background, din spate, de după cortină, ci o slujbă vizibilă. O slujbă vizibilă. Dar ei trimiteau o slujbă sau o slujitor și spuneau: vârăți tu repede făcurița și ia pentru mine primul. Dar mai mult decât asta, trăiau murdar cu cele care făceau afară din cort slujba. Dacă există vreun suflet prezent aici, dacă există vreun trup prezent aici, și știu că există, care până azi, în data de 19 martie 2016, a avut senzația că poate să-L tripleze pe Dumnezeu. Îți spun din partea Duhului Sfânt în această zi: trezește-te până când nu e prea târziu. Trezește-te. Pentru că întâlnirea asta nu e o întâlnire așa ca să ne vedem. Mi se spunea deja. Și întâlnirea asta este întâlnirea în care Dumnezeu ne vede, în care Dumnezeu ne atinge, în care Dumnezeu ne spune: dacă ai avut senzația că doar prezent într-o biserică, doar membru într-un registru, doar și doar, e suficient. Nu uita, Dumnezeu vede tot. Dumnezeu știe tot și Dumnezeu uneori îți îngăduie anumite evenimente la care nu poți să iei nici măcar o decizie și legate de care nu poți să le înțelegi. Dar nu uita, Dumnezeu este în control. A luat chivotul și a fost dus în filisteni. Și filistenii au jubilat de bucurie și tot o zi extraordinar. Să facem un show, să facem o demonstrație și să arătăm care dintre Dumnezeii aceștia mai puternici. Întotdeauna când un popor învingea un alt popor, în vremea aceea antică, știm foarte bine, ei nu ziceau: i-am învins pe evrei. Și ce spuneau ei? L-am învins pe Dumnezeul evreilor. L-am învins pe Dumnezeul evreilor. Și au zis ei: ca să arătăm că l-am învins pe Dumnezeul evreilor, îl luăm pe zeul nostru, cel mai proeminent, cel mai vizibil, cel mai strălucitor. Îl luăm pe zeul Dagon și vedem pe care învinge, care e mai tare. Îi spune Biblia în capitolul 4, chiar capitolul 5, l-au luat pe chivotul lui Dumnezeu, au luat chivotul lui Dumnezeu și l-au dus în spațiul, în camera în care se afla zeul Dagon, zeul pește. Și parcă îi văd cum l-au șters de praf pe zeul pește, l-au lustruit, l-au dat cu cremele de care era nevoie, l-au verificat că e prins bine în bol șuruburi, în spațiu, pentru orice vreți voi, ca să fie clar așezat pe masa aceea, și au plecat. În noaptea aceea n-au dormit nici măcar puțin. Ne spune Biblia: dis de dimineață s-au trezit și au mers să vadă ce s-a întâmplat. Vă spun ce s-a întâmplat doar a doua dimineață. Ne spune Biblia: au găsit pe Dagon întins cu fața la pământ înaintea chivotului Domnului. Capul lui Dagon, a statuetei și cele două mâini ale ei sau ale lui erau tăiate și puse pe prag. A rămas doar trupul. Mă întreb: cine a fost acolo? Să se fi infiltrat un evreu? Cum să intre ăsta? Garantez că bodyguardii erau în jurul camerei unde era zeul și unde era chivotul. Și un evreu care rob, cum să reușească să intre printre ăștia care stăpâni și care apasă puternic cu robia asupra lor? Cum? Niciunor. Însă există o bună suverană. Există o bună puternică. Nu-i nevoie nici de drujbă, nici de topor, nu-i nevoie nici de ciocan, nu-i nevoie nici să bată vântul, nu-i nevoie de nimic din punct de vedere fizic sau uman. Este nevoie doar ca Dumnezeu să vrea să facă ceva. Amin? Lăudați să fie Domnul. Dacă în contextul în care te-ai mișcat sau te miști, în Austria sau oriunde ești tu, ți s-a bătut și ți s-a spus: îmi bat joc de Dumnezeul tău. Taci o vreme, dar vine o vreme în care Dumnezeu intervine. Vine o vreme în care Dumnezeu își întinde mâna. Vine un spațiu și un moment în care Dumnezeu vine și ia El decizie. Lăudați să fie numele Lui. Știți unde erau mâinile? Se uită acolo, pe prag. Și de atunci spune Biblia: niciun filistean când ajunge în fața pragului și e cu piciorul exact să calce pe prag, nu-și permite să calce, ci sare peste prag. Și a rămas asta în istorie, ca să știe toți:
Dumnezeul Israel, Iahve, e atotputernic. E mai puternic decât orice zeu. Când te uiți la prag sau la cele momente în care Dumnezeu ți-a dat binecuvântare, la cele circunstanțe de unde Dumnezeu te-a izbăvit, ține minte un lucru. Dumnezeul în care tu crezi, Dumnezeul pe care tu îl slujești este cel mai puternic. E atotputernic. Și dacă o vreme e judecat Dumnezeul tău, dacă o vreme va te captura Dumnezeul tău, dacă o vreme viața ta trece prin circunstanțe grele, nu uita, Dumnezeu rămâne pe tron. Dumnezeu rămâne suveran. Dumnezeu conduce istoria acestei lumi și strigă în această zi gloria acestui Dumnezeu. Dar bine ar fi ca Dumnezeu ăsta să fie și al tău. Bine ar fi ca Dumnezeu ăsta să fie un Dumnezeu personal. Amin? Au zis ei, păi n-am pățit nimica nu mi s-a întâmplat personal, nu e nicio problemă. Continuăm mai departe păcatele noastre, ținem capturat chivotul, rămânem noi cu sistemele noastre religioase, cu zeii noștri, cu pseudo-zeii noștri, cu tot ce avem noi. Nu ne interesează de Dumnezeu, nici de chivotul lui, să rămâne acolo unde este. Dumnezeu a zis, da? Până acum n-am simțit nimic ca jumătate. Ca să vă doară, vă dau o boală. O boală la nivel de șezut, spune Biblia. Aveau toți filistenii bube din spațiul, din orașul unde se afla chivotul lui Dumnezeu capturat. Și imaginați-vă că mergeau unii la sucursale de bănci. Ei de obicei erau îmbrăcați frumos. Erau din spațiul filistean. Erau de o grămadă de ani acolo. Erau cu experiență. Și nu mai puteau să stea pe scaunul oamenilor. De parcă marele capitan al universului a strigat, drepți! În picioare. Toți trebuiau să stea în picioare. Nimeni nu mai putea să stea pe scaun. Cum mai dormeau ăsta, nu știu. N-am cum să știu. Să știu un lucru. Dumnezeu uneori îngăduie o boală pentru ca să trezească un om. Există cazuri în care Dumnezeu îngăduie o boală pentru ca să-și arate slava, ca în cazul lui Iov. Dar există momente în care Dumnezeu, pentru că a început să devie spiritual, îți aduce viața la jaloanele, la liniile care trebuie să fie scripturale. Sunt cazuri și cazuri. În cazul acesta, Dumnezeu a vrut să-i tragă cumva cu funii, cum spune în cartea profetului de dragoste. Și le-a spus, oameni buni, treziți-vă, eu sunt deasupra voastră. Au zis ei să plece chivotul, nu mai avem nevoie. A ajuns chivotul să fie dus din Asdod, a fost dus, apoi le spune cuvântul Domnului, la Ecron, a fost dus mai întâi la Gat, la Ecron, au zis, ce să facem cu chivotul lui Dumnezeu? Filistenii s-au adunat cei mai proeminenți, conducătorii religioși și nu numai. Și au zis, vrem să vedem dacă e Dumnezeu implicat în ecuația asta. Sau totul e doar o întâmplare. Sau totul așa s-a întâmplat să fie, așa ni s-a nimerit, e o suprapunere de planuri, de momente. Dacă e Dumnezeu în ecuația asta, se face următoarele lucruri. Luăm un car nou, punem chivotul lui Dumnezeu în car. Și dacă carul acesta, la care sunt angrenate două vaci tinere, de curând care au născut doi viței, dacă vacile acestea o iau direct spre Bet-Shemesh, spre stratul ebraic, înseamnă că în toată ecuația asta e implicat Dumnezeu. Dacă nu, este o pură întâmplare. Imaginați-vă că sunt luate aceste vaci tinere. Imaginați-vă că vițeii lor, spune Biblia, au fost lăsați acolo, în spațiul filistean. Și parcă îi văd cum au fost închiși după gratic, altfel ar fi alergat disperați datorită instinktului maternal înspre mamele lor cu ghilimele de rigoare. Da, și vacile tinere, în loc să mugească, în loc să se întoarcă măcar cu capul înspre vițeii lor, spune Biblia, când a fost așezat carul nou și în carul nou a fost așezat chivotul, au simțit. Și parcă văd cum Duhul lui Dumnezeu, puterea lui Dumnezeu, a început să miște mușchii de la picioarele acestor vite. Cine să fie cineva acolo? Dumnezeu. Și dintr-o dată calcă, parcă în pase de filare echilibrate, nu cumva să fie răsturnat carul, dar o iau direct înspre direcția Bet-Shemesh. Și urcă și ajung în spațiul ebraic. Acolo evreii sunt cu secerele în mâini. E vremea seceratului. Niciun evreu nu mai rezistă. Le cad secerele din mâini. Și încep să spună, s-a întors chivotul lui Dumnezeu. Dar a fost o problemă. Câțiva dintre evrei s-au uitat în chivot. Și câți au murit, nu vă spun, de casă, că nu puțin. Pentru că n-aveau voie să facă asta decât într-un mod biblic. Și au început să se nască o întrebare. Cine ia chivotul? Am uneori senzația că la ghilările noastre
Întrebarea asta se rostește monit, așa, încet, dar există profund. Cine vrea chivotul? Ne spune Biblia, oamenii din Bet-Shemesh au zis, cine poate sta înaintea Domnului, înaintea acestui Dumnezeu Sfânt? Și cine trebuie să suie chivotul ca să se depărteze de la noi, că nu mai putem rezista. Nu suntem curați din punct de vedere spiritual. Nu avem calitatea spirituală necesară să ținem chivotul la noi. Ne dezmembrăm atât fizic cât și spiritual, pentru că nu suntem capabili să ținem chivotul. Au primit sol, spune cuvântul Domnului, versetul 21, Samuel 6, au primit sol la locuitorii din Chiriat Iarim, ca să le spună, filistenii au adus înapoi chivotul Domnului, coborâți-vă și suiți-l la voi. Cine vrea chivotul? În cetatea numită Chiriat Iarim, cetatea ebraică, se face observare. Toți bărbații, capii de familie, sunt obligați, așa cum sunt adunările de sărbătoare la evrei, să fie prezenți. Pe ordinea de zi are liderul principal următoarea întrebare. La cine va merge chivotul? Sau cine dintre voi e gata să ia chivotul la el acasă? Vreau să-mi imaginez cum toți bărbații și-a pleacă capul în jos. Nu e ușor să duci chivotul acasă. Știi din istorie. E o liniște apăsătoare, dureroasă. Într-un final, un bărbat face un semn. Numele lui este Abinadab și zice, m-am gândit, mi-am calculat lucrurile și am hotărât să duc la mine acasă chivotul. Bărbatul ăsta zice, e adevărat că a mea casă nu este cea mai frumoasă din oraș. E adevărat că pentru ca să ajung la casa mea trebuie să urci cu greu, pe deal. Există în Chiriat Iarim alte locații unde ar putea să fie cazat cu ghilimele de floare chivotul, adică să fie dusă prezența lui Dumnezeu. Dar bărbatul să zice, eu vreau chivotul la mine, acasă. Zi și făcut, preoții toți sunt bucuroși, liderul nu mai poate de bucurie, gata, am găsit soluția. El a luat chivotul și dus acasă. În seara aceea, sau poate în dimineața următoare, nu știu când, tata zice, băieții mei dragi, pe voi toți străini, vă invit la o întâlnire familială. E ceva de nivel personal. N-are voie să audă de cine. Numai cu voi pot vorbi. N-am cu cine. Eleazar mai avea un frate numit Ahio, mai avea un alt frate numit Uza, despre care știm că l-a luat Dumnezeu din două, când și-a permis să atingă chivotul într-un mod interzis, ne-Biblie. Și tata pune o întrebare, când toți ăștia trăiesc prezenți, și zice, care din voi e gata să rămână 24 din 24 de ore, 7 zile din 7, lângă chivotul lui Dumnezeu? Pentru că chivotul ăsta are nevoie de bază. Dacă vreau ceva în generația ta, dacă vreau ceva în bisericile noastre, vreau Dumnezeu să ridice pasnici de chivot. Acasă ta e nevoie de un bărbat, poate de o mamă, poate de o adolescentă, poate de un adolescent, care să se asigure că din casa aceea n-a plecat chivotul. Există momente în care pe nesimțite pleacă chivotul, neobservabil se duce Dumnezeu dintr-o casă, neobservabil parcă gardă Dumnezeu cu prezența sa dintr-o inimă și oamenii stau și se gândesc cum de nu mai e Dumnezeu prezent acolo. E nevoie de tineri, e nevoie de bărbați, e nevoie de oameni care să fie ridicați în generația aceasta ca niște, dacă permiteți expresia, chiar dacă pare a fi exagerată, bodyguards ai chivotului, oameni care să se asigure că Dumnezeu nu pleacă din casa aceea. Amin? Doamne, ridică astfel de oameni. Eleazar zice, tati, după ce o liniște profundă s-a produs și în casă, că nu credeți că a fost simplu. Toți erau informați, pe toate canalele mass media de atunci, după sistemul de atunci, era scris că au murit 4.000 între filisteni. Era scris că au murit nu știu câte mii, nu vă spun câte, între evrei la Bet-Shemesh. Totul era informat și clar. Și nimeni nu-și permitea să ia decizia asta să ducă chivotul acasă sau să rămână lângă chivot, dacă nu era responsabil. Însă Eleazar zice, eu rămân lângă chivot.
De fapt, ce face băiatul ăsta, la care nu știm vârsta, numele, îi știm doar genealogia, adică e fiul i-a dat. Nu știm nici măcar ce școli avea absolvite, dar știm un lucru, a zis, eu, de acum încolo, mă abandonez total pentru chivote. Și ce a făcut Eleazar se numește abandon absolut. Asta e mesajul care vreau să-l transmit în această zi. Abandonul absolut. Există abandoane, tot felul de abandonuri, da? Există abandon școlar. Dacă un om s-a hotărât că nu mai vrea să meargă la școală, acolo la final, când se dă un raport spre minister, profesorii sau diriginții sunt obligați să scrie abandon școlar. Adică, efectiv, n-a mai venit, n-a mai răspuns la telefon, părinții n-au fost interesați, au abandonat școala. Există abandon în ghiuvete ale spitalelor de ginecologie, unde mame, pe care nu mai pot să le numesc mame, doar femei, și aruncă propriul copil, fiu, le aruncă în abatoare umane, așa sunt numite uneori, în tomberoane. Anii trecuți, undeva prin 2004, la final, a născut cumnatul unui cumnat, soția cumnatului unui cumnat al meu, mai îndepărtat. Și a zis, m-am dus și am văzut că în tomberon se aude un scâncet copil. Am ridicat tomberonul și am găsit un băiețel. Un Cluj-Napoca. Posibil așa ceva. Imposibil așa ceva. Abandon. Abandon familial. Abandon de multe feluri. Însă există un abandon. Există un abandon numit abandonul absolut. În primul rând, abandonul absolut înseamnă stop. În această zi, Duhul lui Dumnezeu aruncă un stop. Aruncă un fel de indicator de ăsta spiritual. Ți-l vâră sub nas în fața ochilor și Dumnezeu zice, stop! Oprește-te! Oprește-te! Ai nevoie de o analiză spirituală. Ai nevoie să te uiți la viața ta. Ai nevoie să te uiți la gândurile tale. Ai nevoie să te uiți la pașii tăi. Ai nevoie să te uiți la tot ce ești tu. Nici într-un caz n-ai voie să te gândești la altul. E întâlnirea în care trebuie să te oprești și să te gândești la tine. Un bărbat numit Iacov, oricum mi s-a pomenit numele în ziua de azi, un bărbat numit Iacov, după 20 de ani, începe să aibă senzația că se întoarce ceasul și că trebuie să plătească. Sau mai bine zis, trebuie să regleze contul cu fratele său Esau, certat cu el de 20 de ani, când a plecat fără bagaj mare, a plecat fără să-l anunțe. Știți de ce? Că nu e cazul acum să intrăm în detalii. După 20 de ani, când are tot ce-i trebuie, trece vadul Iacobului cu cele două soții, își trece toți cei 11 copii, inclusiv fiica Dina, că Beniamin încă nu i-a născut. Îi trece pe toți. Spune Biblia, trece turmele de oi, trece turmele de boi, cerezile de vite și tot ce vreți, tot ce a strâns 20 de ani. Și după 20 de ani rămâne singur, spune Biblia. Și când rămâne singur, Dumnezeu le aruncă un indicator numit stop și pune o întrebare. Cum îți este numele? Ai putea să zici în această zi, păi, întrebarea asta poate să fie generală, da, dar întrebarea asta este extrem de personală. Dumnezeu i-a zis, stop! Știu că ai frământări, știu că ai gânduri, știu că ai nesiguranță, știu că nu știi cum să reacționezi, știu că ai viitorul așa, parcă gândit asupra lui. Te gândești foarte mult, pentru că 400 de oameni înarmați până în dinți, din partea fratelui tău geamăne, sau vor să te distrugă. Numai tu ești pe cap de listă, numai despre tine și numai cu tine o problemă. Ascultă-mă, zice Dumnezeu, am o altă întrebare. Nu te mai gândi la cei din jur, nu te mai gândi nici măcar la familia ta, nu te mai gândi la nimeni. Stop! Oprește-te! Am o întrebare pentru tine. Cum îți este numele tău? La întrebarea asta mi-a răspuns odată, când a trebuit să cercească un el ca să-și pună păr pe mâini, că nu era gros, ca să semene cu Esau. Când a trebuit să mintă, când a venit în fața tatălui său, orb de acum sau mai puțin văzător, vedea foarte greu. Și a zis, cine ești tu, fiule? Cum îți este numele cu alte cuvinte? Și zice Iacov, eu sunt fiul tău Esau. Și mai pune o întrebare, tata, stai șocat? Îi zice, cum de-ai reușit să găsești așa de repede vânat de după ce vineai după ce se termina? Se închidea vânat. Să vedeai de urmă mai târziu. Că nu reușeai după ce. Și zice, Domnul, Dumnezeul tău, mi l-a scos înainte.
De data asta e întâlnit cu Dumnezeu. Și Dumnezeu zice, stop. Tu ai nevoie de schimbare. Dacă să se schimbe ceva în viața ta, trebuie să spui cine ești. Oprește-te în ziua de azi. Fă-ți timp pentru sufletul tău, într-o orice discuție cu cineva din jurul tău sau cu mintea ta, cu gândurile tale legate de X, de Y, de Z, de cutare, de neamul cutare, de nu știu cine. Ascultă-mă, e vorba de tine, personal, de mine, de fiecare dintre noi. Noi toți, la modul individual, trebuie să ne oprim și să spunem lui Dumnezeu, Doamne, am gândit ce nu trebuia. Am vorbit cum nu trebuia. Am avut atitudini de invidie care nu sunt compatibile cu cartea numită Biblia. Am avut stări nepotrivite, Doamne. Spune lui Dumnezeu, Doamne, în urmă cu 3 zile am tastat ce am tastat. Spune exact, spune exact. Spune tot. Spune lui Dumnezeu. Oprește-te. E nevoie de stop. Când te oprești și realizezi că ai păcat, e prezent Duhul lui Dumnezeu cu această forță a Evangheliei care să străbungă inima, să te convingă de păcatele tale și să capitulezi în fața celorului să spui, da, am nevoie de iertarea ta, Iisus. Am nevoie de sângele tău care să se scurgă pentru mine. Am nevoie de prezența ta în viața mea. Se oprește. Asta zice, înainte să decid să rămân lângă chivot, am nevoie să fac un stop. Să nu crească. Abandonul absolut înseamnă, în primul rând, schimbare. Stop. Schimbare. În al doilea rând, abandonul absolut înseamnă sfințire. Mi-e greu azi că ceasul ăsta e cu înainte, pe nu prea văd. Deci, voi sunteți ceasul meu. Dacă mă lăsați să predic cât pot, nu mă lăsați, că nu o să vă fie bine. Și o să predic cât îmi dă Domnul. Amin? Amin. În al doilea rând, abandonul absolut înseamnă sfințire. Spune Biblia, după ce s-a decis și au sfințit pe fiul său, Eliazar, ca să păzească chivotul. Ce să fie sfințirea într-un context atât de evoluat, într-un moment în care postmodernitatea te-a luat cu asalt, știi foarte multe, ai extrem de multe informații, acces la ea, tot ce vrei. Ce-i sfințirea? Să fie oare sfințirea o garderobă spirituală, o anexa ei? Să fie oare sfințirea doar o haină, doar un sistem religios, doar un cult religios? Ce să fie sfințirea? M-am uitat atunci când am studiat despre sfințire în dicționarul explicativ al limbii române. Și în dicționar, pentru cei care sunteți curioși, se spune Sfânt este acea persoană care s-a dedicat pentru o religie, pentru o cauză religioasă și care a luptat pentru ea, iar după moarte este făcătoare de minuni. Asta spune dicționarul explicativ al limbii române. Eu vă întreb în această zi, există sfinți post-mortem? Da sau nu? Hai, că nu spuneți mai mult, eu mă opresc. Nu există. Nici pe pereți. Dar unde sfinți? Pe scaun, unde să fie? Mai există unul în picioare, sper. Da? Sfinții sunt în viață. Pentru că, de fapt, care e ideea cu sfințirea asta? În momentul în care te-a atins Duhul lui Dumnezeu, spune cartea 1 Petru, ai fost sfințit, adică ai fost iertat, ai devenit imaculat, curat total, prin sângele lui Iisus Hristos. Viața ta, trecutul tău de până atunci, e șters total, nu mai există. E șters cu buretele iertării Domnului Iisus Hristos. Tu nu mai ești același. Din momentul la care ai fost născut din nou, convertit. De la momentul acela, tu încă mai ai carne pe tine. N-ai devenit supra-zeu. Nici măcar zeu. N-ai devenit un om special, imun la păcat. N-ai nici măcar o putere supranaturală să învingi păcatul. O ai, dar dacă stai în dependență cu Dumnezeu continuu. Sfințirea începe din momentul în care ai fost sfințit, iertat de păcatele tale și trebuie să se sfârșească în momentul când tare ți se oprește inima, când nu mai ai puls. Din momentul în care ai fost iertat, există aceleași lucruri umane în tine, nu devii alt om. Există aceleași predispoziții, sau ce mai bine zis, uneori mai puternice, dar ceea ce faci tu în colaborare cu Dumnezeu se numește sfințire. Vă dau câțiva pași scurți, doar mi amintesc că dumneavoastră știți sau voi, îi știți foarte bine. Sfințire înseamnă un prim lucru, părăsește orice anturaj care produce păcat. Orice anturaj care produce păcat. Eram la liceul Prodeo, unde predau prin Harul lui Dumnezeu și la o oră de informatică instant după să mi-a zis, spune următoarele vorbe. M-am întors înspre o elevă din clasa cu tare, că nu-i spun nici numele, nici clasă,
Și i-a spus, tu vorbești cu un băiat care este cu 20 de centimetri mai înalt decât tine. Este brunet, are ochi albaștri. Ai început să vorbești cu el de atâta timp. El nu-i pocăit. Duhul lui Dumnezeu îmi spune să-ți transmit, dacă nu te oprești azi, viitorul tău va fi departe de Dumnezeu. Imediat toți colegii au zis, domnul profesor, nu măriți. Nu-l știam pe băiatul ăsta, nu l-am văzut niciodată, nici până azi. Și nici nu știu dacă îl vedeam odată. Nici că eu n-am văzut un blând cu cineva, nimic. Și mesaje ca acestea le primesc foarte rar, dar când le primesc, prin Harul lui Dumnezeu le transmit. Toți colegii au zis, ne urmăriți? I-am mai spus un detaliu. La biserica de unde fac parte părinții tăi, nu te-ai botezat la botezul anterior, deși ai vrut, pentru că vorbeai cu băiatul ăsta. Dumnezeu îți dă ultimatum. Dacă azi nu te oprești, viitorul tău va fi departe de Dumnezeu. Toți, sau mulți dintre colegi știau, au rămas blocați. Și eu am rămas șocat. Nu vine să cred că e adevărat. Ea a început să plângă. Dar s-a despărțit de băiatul ăla. Și la primul botez s-a botezat. Să mă audă băieții care au pe listă vreo 7 fete, sau 6, sau 5, sau 4, sau 3, sau 2. Vorbesc cu ele. Dar cu niciuna dintre astea nu s-a căsătorit dacă Dumnezeu le-a dat banii necesari mâine. Dacă așa e situația, în această zi, Dumnezeu zice, părăsește un astfel de anturaj. Nici o fată din lumea asta nu e destinată să fie gunoiul tău, tomberonul tău. Nu, tu n-ai voie să faci asta. E valabil și pentru fete. Să fie cel mai frumos din lumea asta, să fie Miss, nu știu ce, Austria sau unde vrei tu. Să fie extraordinar, splendid, să ai mai mare decât orice om din lumea asta până acum. Dacă nu-i pocăit, dacă nu-i într-o relație personală cu Dumnezeu, dacă nu-L cunoaște în mod privat, personal cu Dumnezeu, tu nu ai ce vorbi cu un astfel de băiat. Tu nu ai ce vorbi cu astfel de fată. Și Duhul lui Dumnezeu îți spune în această zi, părăsește acest anturaj. Va trebui să mergi în lista ta de prieteni de pe Facebook și să te uiți la imagini, să te uiți la mesaje. Să-ți dai seama care sunt acele persoane datorită cărora ai păcătuit. Și pe aceea trebuie să-i părăsești. Pe aceea trebuie să-i părăsești. Păi vei spune în această zi, băi frate care, băi știți, cum vorbesc cu ea, nu vorbesc cu nimeni în lumea asta. Ce a spus ei, n-am cum să spun la nimeni. Și sunt lucruri pe care le-a spus doar ei sau doar lui. Ascultă-mă, dacă se produce păcat, nu e vorba de scăzăminte, de carențe, că nimeni nu suntem super sfinți, nimeni nu avem aripi să zburăm, nu suntem îngeri, niciunul de aici. Toți avem slăbiciuni, dar există persoane cu care, pentru că intri în interferență, ajungi să păcătuiești. Ajungi să păcătuiești. Eram anii trecuți în Imola, în Italia, la o biserică, la o conferință din net și am zis, mă auzi tu, fată, care vii, duminică dimineața vii de la club. Duminică dimineața vii de la club. Vii pe la ora 5. La ora 7 te urci în mașină cu părinții tăi și intri în cor și cânti. La urmă, fata s-a rămas, s-a mărturisit pe Spiritul că nu am voie, pentru că nu sunt în stare să fac asta. Și Dumnezeu a eliberat-o și la primul model s-a botezat. Ascultă-mă, cu Dumnezeu nu te joci. Nu te joci. Să n-ai senzația că poți să-i driblezi spiritual pe oameni. Tu știi mesajele care le trimis la nu știu cine. Tu știi foarte bine ce jargoane folosești. Mai spui prin austriacă, prin nemțește, în germană, să nu te afle tata și mama, că ei nu înțeleg jargoanele alea de la școală, de la high school, de la liceu. Și tu știi să le învăț cumva, nimeni nu știe nimic după aceea. Uita, dacă există un anturaj pe care păcătuiești, trebuie să-l părăsești. Nu știu cum e la voi în clasa 9, a 11, a 12, există banchet, există ceva, întâlnire de asta de final cu colegii, unde se consumă alcool, tutun, există? Dacă da. Sau poate că doar într-o seară când ești de la școală, ești în oraș și tu știi că acolo se consumă alcool și tu știi că prietena ta consumă droguri. Ascultă-mă, tu trebuie să părăsești un astfel de anturaj, nu mâine. Nu săptămâna viitoare. Dacă pe agenda ta fizică există programată o întâlnire de genul ăsta, trebuie să o anulezi în această zi. Și poporul Domnului să zică amin. Amin. Amin.
Părăsește orice anturaj care produce păcat. Dacă e o persoană cu care vorbești de obicei și știi că se păcătuiește când vorbești cu ea, verbal, mental și în alte feluri, nu e nicio greșeală dacă ștergi numărul de telefon din agenda ta. Tu n-ai nevoie de oameni care să le tragă jos. Tu n-ai nevoie de oameni care să se ducă în iad. Tu ai nevoie de oameni care să te ridice. Tu ai nevoie de oameni care să te întreabă cât ai rugat aseară, cât ai citit Biblie ieri. Și toate astea într-o relație curată cu Dumnezeu și cu prietenii tăi despre care se spunea în ziua de azi. Părăsește orice anturaj. Un alt lucru foarte important pentru sfințire, practic, este precauțiunea. Fii extrem de precaut. Vedeți, Satan e mulțumit să smulgă din noi puțin, dar ne mai taie puțin colțul hainei, cum zicea David când i-a tăiat colțul hainei lui Saul, a simțit o durere la nivelul inimii, bătea diferit. Și dă seama că n-a făcut bine. Satan e mulțumit să-ți păteze un pic viața. Cât un vârteac să fie o pată în viața ta. Satan zice așa, o bere fără alcool. O bere fără alcool. Într-o seară vine la mine un băiat dintr-o biserică, nu vă spun de unde, și zice, frate Caleb, uite, eu am niște prieteni de mei, toți sunt din biserică, toți sunt prunci de pocăiți, copii de pocăiți. Niciunul dintre ei nu e în afara bisericii, toți băieții suntem în aceeași oală, suntem în aceeași sistem. Uite, ar fi o problemă dacă noi toți ăștia băieți, nici o fată nu cu noi, mergem într-o seară, să zicem, nu știu unde, că nu fac reclamă la niciun magazin, la un magazin, supermarket, luăm niște bere fără alcool, le ținem în frigider, și în seara în care ne-am programat, mergem cu toții acasă. E adevărat că tata și mama nu sunt pe acolo, e adevărat asta. Dar uite, mergem noi și consumăm berile fără alcool. E păcat sau nu? Pentru că după ce le consumăm noi, nu devenim turmentați, urcăm în mașină, cel care are carnet urcă și pe toți îi duce pe rând acasă. Nu facem nicio problemă. Ce ați fi zis? Acum am biserică numai cu nimeni. Dar afară, gândiți? Că în marțea asta am fost la o biserică din România, da? Și după ce am spus ceva despre bere fără alcool, viitor și o să negocieze că nu e păcat. Dar numai după, între prietenii lui, mai ales dacă ar fi aflat fetele, nu prea ar fi fost în regulă, înțelegeți? Ce ați fi zis? Pentru că el îmi spune, nu scrie în Biblie. Știți ce am zis? Am o întrebare pentru tine. Nu e așa că în momentul în care te-ai îndreptat spre mine în întrebarea asta, ai avut un gând cât un fir foarte subțire care zice, dacă nu e bine. Că dacă totul era alb și în regulă, n-am mai fi venit să mă întreb, e așa? Ce să mă întreb dacă știi că nu-i bine să mergi cu 80 când scrie 50? Să mai vii să întreb, da? Mă înțelegeți? Ce să mai întreb? Că e vernis sau nu? Dar dacă scrie clar că la semafor pe roșu să nu treci. Cine vine să întrebe, frate că e voie să trec pe roșu? Nimeni nu vine, pentru că știe clar. E roșu și verde. Pe galben raiul. Da? Ok? I-am zis, dacă ți se pare că nu e bine. Dacă doar ți se pare. Deja am petrit un verset biblic, am intrat în Biblie, 1 Tesaloniceni 5 cu 22. Feriți-vă de ce este rău. Așa scrie în Biblie. De orice se pare rău. Și acum dacă eu imaginez că în următoarele secunde se deschide ușa aia de la ieșire și vine un nervos, că i-am spus despre bere fără alcool, e nervos pe mine, da? Și vine cu o suliță și zice, pe care în seara asta îl ating, praf și pulbere. Îi ating inima, pentru că sunt sulițat de meserie. Păi eu nu zic, eu deschid pieptul și eu sunt plin de Duhul lui Dumnezeu să fratele care de chip, vorbi bine, nu intră nici sulița, nici pistol. Stați liniștiți, oameni buni. Cum sunt mic și bine ați observat, ușor mă plec și dacă se poate plec din zonă. M-ați înțeles? Pentru că în momentul în care David a fost tentat, să mai bine zis Saul, să-l atingă pe David, nu a zis, mă, eu sunt David, eu cânt la gitară, stai să-mi pun gitara calmă, ca ascult. Nici într-un caz. Există lucruri de care trebuie să fugi. Spune foarte clar cuvântul Domnului, fugi de poftele tinereții tale și caută să fii evlavios, neprihănit, împreună cu cei ce iubesc pe Domnul. Și voi să spuneți amin. Amin. Fii precaut. Fii precaut. Când ți se pare că nu e în regulă, renunță. De ce să ai frica asta toată viața că ai un păcat la activ, care e posibil să fie păcat, e posibil să nu fie? De ce să nu ai gândul ăsta? De ce să rămâi liniștit, să dormi ușor, liniștit pe pernă, având gândul că tu mergi în rai, că ți se oprește inima, dacă ai stop cardiac în timpul somnului?
Fii liniștit. Fă-ți viața asta normală, fii precaut. Satan te urmărește în toate punctele posibile. Pe orice ușă găsește cât de puțin deschisă la tine, intră. El nu uită să bată la ușă. Vă primiți? Nici într-un caz. El dacă intră cu spatele și cu piciorul deschide ușa. Ca să nu-i vezi fața. Vine într-un mod în care nu-ți dai seama, te atrage, te prinde. Nu uita. Un om mare lui Dumnezeu ne spune în Biblie. Pentru că și-a permis mai întâi o coborâre. O singură coborâre. Și mai ales că avea, ai zice, argument biblic. Căci că Domnul căuta prilej, dar de fapt el căuta. Și dacă Domnul a văzut că el caută Samson, o zis, da, lasă, te pune să tragă jurul meu. Dar n-ați vrea să fiți ca și Samson. N-ați vrea să trăiți ca el, fără ochi, cu picioarele ridicate, cu mâinile libere, cu un singur scop, să învârtă la rășnița pentru Satan, pentru filisteni. Asta face diavolul din tine. Te urmărește, îți ia vizibilitatea spirituală, îți dă ceață dacă se poate și apoi nu mai vezi bine. Îți leagă picioarele ca să rămâi lângă el. Și apoi îți dă de lucru către el. Continuu să învăț. Să faci un alții de mâncare. Pentru planurile lui Satan să lucrezi. Nu uita. Asta din cauza că într-o zi ți-ai permis. Ne-ai fost precauțiune. Un alt lucru foarte important, nu știu cum să văd cu ceasul, dar vă mai văd coordinați încă. Un alt lucru foarte important este, pe lângă precauțiune, perseverează în practicarea disciplinelor spirituale. Dacă o zi nu mănânci, ți-e foame de așa? Dar 2, dar 3, dar 2 săptămâni. 2 săptămâni. În tine și în mine, noi amândoi, sunt 2. Sunt 2. E Duhul lui Dumnezeu cu sufletul care l-a așezat în noi și care vrea să mergem mai aproape de Dumnezeu. Și e partea asta fizică numită firea pământească. Cartea Roman spune foarte clar, mai ales capitolul 8. Există demnurile firii pământești și există demnurile Duhului. Astea sunt incompatibile pe viață. Niciodată nu vor fi la unison de acolo. Niciodată. Niciodată. Când îl hrănești pe eul tău, pe Adamul tău, când îi dai de mâncare lui, așteaptă-te să-ți facă reacții când te aștepți cel mai puțin. Așteaptă-te. Că nu mai poți să măturezi. Dar dacă hrănești Duhul din tine, sufletul din tine, dacă citești zilnic Biblia, dacă te rogi zilnic, dacă nu ești din casă fără să te rogi, dacă ai măcar o zi pe săptămână de post, nu pentru nu știu ce cauză vrea, ci pentru tine, spiritual, să-i spui Dumnezeu, Doamne, Tu vezi că în domeniul ăsta o problemă, Tu vezi că în domeniul ăsta am o problemă, Tu vezi că sunt cu carențe, în domeniul ăsta nu știi nimeni în viața mea, dar Tu știi foarte bine. Ajută-mă spiritual să cresc. Ajută-mă spiritual să ajung puternic. Și Duhul lui Dumnezeu care se află în mine să mă conducă, să ia prea controlul vieții mele. Perseverează, rugăciune, Biblie, post, milostenie, învârtite împreună, mergi înainte. Mai fă ceva. Plinătatea Duhului este extrem de importantă. Efeseni 5:18 spune clar, nu vă mătați de vin. Aceasta ce? Relaxare. E distracție, oameni buni. Aceasta este destrăbălare. Și niciun destrăbălare nu merge în rai. Niciunul. Oricum s-ar numi și în orice biserică face parte. Dimpotrivă, zice Biblia, fiți cât se poate cu Duh? 4%. Cine dintre voi merge la drum cu 4% baterie intenționat? Niciunul. Mai ales dacă încălzirea telefonului e importantă. Da? Știți voi care sunt importante. Nu există. Dar dacă când e vorba de telefon, când e vorba de că ai putere, când e vorba de nu știu ce, vrem cât mai mult. De ce nu vrem și atunci când e vorba de Duhul lui Dumnezeu? Dimpotrivă, fiți plini de Duhul lui Dumnezeu. O, Doamne, revarsă daruri spirituale în generația aceasta. O, Doamne, revarsă din plinătatea Ta, din Duhul Tău cel Sfânt peste noi. Pentru că avem o carență spirituală în vremea asta. Avem carență spirituală în domeniul Duhului. Adică suntem tot mai goi de Duhul lui Dumnezeu. Însă în ziua de azi Duhul lui Dumnezeu este prezent aici. Și este prezent ca să elibereze, să vindice, să scoată golul ăla, să scoată afară răul din tine, să lase un gol spiritual și apoi să umple cu Duhul lui Dumnezeu inima noastră. Amin? Inima ta și inima mea, inima fiecare dintre noi. Plinătatea Duhului. Predare cu promisiune. Predare cu promisiune. Trebuie să stai în fața Domnului și să spui, Doamne, Tu vezi că ți-am promis acolo. Tu vezi că dincolo am zis că voi face asta. Tu vezi că am stat înaintea Ta și m-am rugat și mi-am mărturisit păcatele acela și din nou am căzut. Tu vezi, Doamne, că am zis că niciodată nu voi mai păgătui acolo și n-am reușit singur. Doamne, atunci când voi mai încerca încă o dată să iau pe drumul acela
și tu știi, Doamne, că nu e în regulă, nu e ok, nu e din perspectiva Ta bine pentru viitorul meu, nu pentru prezentul meu. Frânge-mi drumurile. Oprește-mă înainte să cadă. Spune Dumnezeu, în mod personal, din experiența mea scurtă, am făcut lucrul ăsta. Și când a venit cel rău și a încercat să creeze presiune asupra mea, așa funcționează ispita, presiune. Apoi să apropie tot mai mult. Simți că parcă nu reușești dacă nu faci păcatul acela. Să-i spui Domnului, Doamne, oprește-mă Tu. Atunci când eu nu mai pot în momentul ăla în care trebuie să păcătuiesc, după cum îmi spune Satan. Și Dumnezeu îți va asculta promisiunea asta. Promite lui Dumnezeu că nu vei mai face, că ține de tine. Și când tu nu mai poți, să pune în piciorul pe frână. Să oprească. Dacă ai probleme cu computerul și cu pornografie, spune lui Dumnezeu asta într-un mod personal. Și roagă-L pe Dumnezeu dacă e cazul să se întâmple asta, să se blocheze în următorul instant, să se deconecteze internetul. Pentru că Dumnezeu poate să facă asta. Dumnezeu e tot puternic. Când tu nu mai poți, dacă ai promis lui Dumnezeu, Dumnezeu ia act de decizia ta, de promisiunea ta și Dumnezeu face minune. Dumnezeu mare pe nume. Lăudați să fie Domnul. Au zis ei, gata. În al treilea rând, abandonul înseamnă slujire. Este inadmisibil să slujească oameni neschimbați, care n-au avut un moment de întâlnire personală cu Domnul Iisus Hristos. Slujirea nu e test. Slujirea nu este învățare. Slujirea nu este așa un mijloc de a ajunge nu știu cum, să fii cunoscut, nu știu ce. Nu. Slujirea este o jertfă la adresa lui Dumnezeu. Dumnezeu primea doar jertfele fără cusur, curate înaintea lui Dumnezeu. Și dacă există persoane care încep să slujească și n-au avut parte de schimbare, e ziua în care Dumnezeu poate să mai schimbe. E ziua în care Dumnezeu poate să mai transforme. Nu pot sluji fără sfințire. A zis Samuel, că adevărat întoarceți la Domnul. Atunci mergeți acasă. Acum, să se spargă adunarea, să se termine, să plecați cu toții la corturile voastre și duceți-vă acasă și smulgeți Dumnezeu faci. Astartele, Baalii, tot ce este incompatibil cu prezența mea, dacă vreți cu adevărat să mă întorc la voi și dacă cu adevărat mă întoarceți pe mine, zice Samuel în capitolul citit, atunci căutați-mă în toată inima. Slujirea înseamnă schimbare, sfințire și numai apoi să faci un pas înainte. 20 de ani, Eleazar din Galatea. 20 de ani, din când în când, mai trec pe stradă, pe la geamurile camerei unde Eleazar cu chivotul și foștii prieteni, băieții de cartier, îi spun, săracul și-a pierdut mintea. Uite-l de 10 ani, rămâne lângă chivot și nimeni nu-l bagă seama. La evangelizările organizate de Eleazar, puțini vin. Unii vin doar ca să-și facă brăză pe votul. Adică să scrie în agenda lor că au fost un check-in, o notificare, nu știu pe unde, nu știu ce, am fost. Și am bifat în întâlnire și alta, și alta. 20 de ani, Eleazar rămâne constant, îl iubesc pe băiatul ăsta. Dacă îl întâlnirile tale de tineret, ascultă-mă ce spun. Încep să vină tot mai puțin. Și îți spun în gând, nu mai are rost. Dacă ești tu, și încă unul sau doi, continuă întâlnirile. Pentru că Dumnezeu onorează astfel de atitudini. Eleazar e singur lângă chivot. Și el nu zice, păi dacă sunt singur, gata, mă duc și eu cu valul. Dacă nimeni nu l-a găsea. Rămâi constant. Dumnezeu aduce vremea care se facă în lumii. Nimeni nu-ți va găsea în 20 de ani. Dar după 20 de ani, se face o nouă întâlnire, o nouă adunare de sărbătoare, spune în Biblie. Ca și cea în care s-a decis cine ia chivotul. Și după 20 de ani toți sunt prezenți. Parcă îi văd pe bărbați, mame cu copii în brațe, copii adolescenți. În adunarea aia de sărbătoare se vede cum un bărbat cu părul albit la tâmple începe să verse lacrimi, nu trebuie să scurg lacrimi. Există o mamă care are un copil de 3 luni în brațe și ea începe să plângă. Există un adolescent care se întotdeauna cu freza, nu știu cum, ăsta e anti, este aici contra asta. Niciodată nu-i de acord, e răzvătitul răzvătiților. Dar băiatul ăsta începe să plângă. Există un tânăr care conduce închinarea și plânge. Există un altul care e prezent, care n-are nimic de a face. Continuu putea telefoanele la program, plictisit degeaba, mai ieșea nu știu unde să facă nu știu ce. N-are nimic de a face cu biserica, dar băiatul ăsta începe să plângă. Plânge și o fată care are, știți voi ce pe la ochi, care de obicei nu poate să plângă, trebuie să se șteargă imediat. Plânge, nu interesează. Știți de ce? Acolo e prezent Duhul lui Dumnezeu. Acolo e prezentă atingerea lui Dumnezeu. Acolo e prezent Dumnezeu. Acolo Dumnezeu face minuni. Haideți să stăm în picioare.